Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Astăzi o să dăm un battle și să deschidem clan chest-ul. Să începem cu un battle. Ok. Vă rog să vă abonați la canalul meu de YouTube, pentru că nu m-am jucat așa de mult. Am vrut să filmez și al doilea episod de Minecraft, dar am zis că o să încep o serie nouă pe care o să joc pe calculator. Ok. Vreau să câștigăm acest battle, ca primul battle de pe Arena 5. Ok. O să deschidem clan chest-ul și o să vedem ce ne vine. Poate să ne cadă chiar și o legendară. Nu am nicio legendară momentan. Ok. Of. Punem un prinț. Cred că o să-i luăm turnul. Cred. Cum v-am zis, vreau să câștigăm ca să Deci, punem un Baby Dragon în apărare. Of, ne ia turbo, cred că. Da. Punem un Bomber. Ok. Am făcut curățenie în apărare. Deci. Trimitem iarăși un prinț. Cred că o să pierdem. Dar nu are importanță. Trebuie să ne apărăm bine. Of! Cred că o să pierdem. Și cred că o să cădem din arena. Gata, am pierdut. Of, am pierdut. Dar nu are importanță. Să deschidem clan chest-ul. Nu am căzut. Haideți să vedem ce ne cade în el. Ok. 1620 gold. Mini P.E.K.K.A. Heroes. Ceva nou. Giant Skeleton. Goblin Hat. Și nu e legendară. Bun. Dacă v-a plăcut, vă rog să apăsați butonul de like. Să vă abonați la canalul meu. Și atât pe astăzi. La revedere!